Bun găsit la știrile Info Caransebeș. Festivitățile prilejuite de sărbătorirea Zilei Armatei Române organizate la Caransebeș s-au ridicat și de această dată la înălțimea importanței evenimentului. Cu acest prilej au avut loc o slujbă religioasă, alocuțiuni, paradă militară, dar și un vernisaj de expoziție. Ziua Armatei Române a fost sărbătorită la Caransebeș printr-o serie de manifestări dedicate cinstirii zilei de 25 octombrie 1944, când a fost eliberată ultima palmă de pământ românesc, unul dintre cele mai importante momente ale istoriei noastre, dar și profesionalismului și cinstei cu care soldații români ne reprezintă în diferite teatre de operații din întreaga lume. Festivitățile au debutat la statuia generalului Ioan Dragalina, unde, după intonarea imnului de stat, a fost oficiat un tedeum de către un sobor de preoți, condus de părintele consilier cultural Daniel Alic, cel care a prezentat și mesajul preasfinției sale Lucian, episcopul Caransebeșului. În vremuri grele, românul a găsit alinare în biserică, în puterea lui Dumnezeu, dar și sub scutul armatei. Această mentalitate va continua și va apăra valorile tradiționale românești spre slava lui Dumnezeu și spre prosperitatea neamului nostru iubitor de Hristos. În rugăciunile ei, Biserica Ortodoxă se roagă zilnic pentru iubitoarea de Hristos armată și dorește ca împreună cu aceasta să contribuie și de aici înainte la păstrarea unității și integrității României. La rândul lui, comandantul garnizoanei Caransebeș, locotenent colonel Goia Ioan Marinescu, a vorbit asistenței despre mândria de a fi soldat. Prin tradiție depunem împreună coroane de flori la monumentele dedicate eroilor noștri, ca un omagiu adus fiecăruia dintre cei căzuți pe câmpul țării sau dincolo de hotarele ei. Armata luat ființă s-a transformat în pas cu cerințele vremurilor, a dăinuit în timp, depășind obstacole care păreau de netrecut, având ca temelie de neclintit devotamentul, curajul, puterea de muncă și sacrificiul. Românii au încredere în armată pentru că este instituția fundamentală a statului, al cărei destin s-a împletit cu împlinirea celor mai importante momente din istoria națiunii. În cuvântul său, primarul Ion Marcel Vela a recunoscut că de fiecare dată, în astfel de ocazii, ne îndreptăm un gând pios de recunoștință față de eroi și a reamintit celor prezenți că anul trecut, la 25 octombrie, și-a exprimat public nemulțumirea față de reducerile salariale din armată și frustrările la care sunt supuși soldații români. Anul trecut nu credeam că peste un an, în 25 octombrie 2012, să avem șansa ca să fie un alt guvern în fruntea țării, un guvern care a început să restituie militarilor, dincolo de salarii, demnitatea de a fi oștean al patriei. Dragi militari, aveți acum un ministru, Cornel Dobrițoiu, care este militar de carieră, care apără armata, care este alături de voi și care întotdeauna a fost în slujba țării. Faptul că se vor reîntregi salariile militarilor, faptul că se va schimba legea în care militarii pensionari erau pedepsiți să nu mai lucreze în alte servicii, era ilegală cumularea unei pensii cu un salariu cinstit, această lege absurdă va fi anulată. Faptul că în CSAT se discută acum de înzestrarea armatei pentru ca românii soldați să fie la nivelul tuturor soldaților din alte țări, în NATO un militar român să fie egalul oricărui
militar dintr-o armată parteneră NATO. Faptul că se încearcă schimbarea în bine a armatei și a țării mă face ca astăzi, de 25 octombrie, să privesc optimist viitorul armatei și viitorul României. Evenimentele au continuat la Cercul Militar, unde a avut loc vernisajul expoziției Liviu Groza la 80 de ani, ce cuprinde volume semnate de istoricul militar, distincții primite, documente originale și fotografii, pe care colonelul în rezervă Liviu Groza, prezent la eveniment, a declarat că le va dona muzeului din Caransebeș. Armata română a luptat dintotdeauna pentru independență, ostașii români s-au jertfit pentru popor, dar dacă nu ar fi oameni ca Liviu Groza care să scrie despre aceste lucruri, care să le consemneze, care să studieze în arhivele naționale și internaționale pentru dezvăluirea adevărului istoric, atunci toate acestea s-au pierde. Generațiile viitoare nu le-ar mai cunoaște, iar o parte din știința noastră națională ar dispărea. Primarul Ion Marcelel a arătat că Liviu Groza este un om ales de Dumnezeu, în care a fost semănată o scânteie în copilărie, astfel încât la maturitate scânteia să devină vâlvătaie. Un foc al pasiunii, un foc al creației, un foc al patriotismului, un foc al destinului, o cruce pe care Liviu Groza a dus-o de-a lungul vieții pentru a ne lăsa nouă și generațiilor care vin după noi, contemporanii lui Liviu Groza, tot ceea ce își vor dori ei. Dovezi, date, cărți, evenimente, întâmplări reale ale trecutului nostru, ale istoriei Banatului Montan. Manifestările dedicate Zilei Armatei Române au fost organizate de Primăria Garnizoana și Cercul Militar Caransebeș, Casa de Cultură George Suru și Biblioteca Mihail Halici din municipiu. Clădirea fostului club CFR de pe strada Nicolae Bălcescu este disputată în instanță de municipalitate și Ministerul Transporturilor. Administrația locală intenționează să repună imobilul în circuitul urbanistic al Caransebeșului, după ce acesta a fost lăsat în paragină de actualii proprietari. Clădirea a fost cumpărată în 1949 de statul român, iar din anii 90 este deținută de Ministerul Transporturilor. Municipalitatea din Caransebeș încearcă să readucă în patrimoniul urbei un imobil lăsat de mai multă vreme în paragină de actualii proprietari. Este vorba de clădirea cunoscută de localnici drept Clubul CFR, situat în zona centrală pe strada Nicolae Bălcescu, aflată acum în proprietatea Ministerului Transporturilor. Reprezentanții administrației locale consideră că imobilul aparține de drept statului român, astfel că legislativul local a dat undă verde angajării unui apărător în litigiul care va fi demarat în perioada următoare. Consiliul Local al Municipiului Caransebeș a aprobat angajarea unui avocat, a unui apărător pentru municipiul Caransebeș într-un litigiu pe care îl demarăm cu CFR-ul, cu Divizia Patrimoniu, în legătură cu un spațiu care acum este în paragină, este părăsit, nu este folosit de CFR, situat pe strada Nicolae Bălcescu, fostul club CFR, unde exista și cinematograf și o sală de popice,
Club care este închis din 1990 până în prezent, într-o situație edilitară neplăcută pentru cetățenii din zonă, unde noi am început să amenajăm trotuarele. Clădire care în fond este a municipiului Caransebeș. Această clădire a fost cumpărată în anul 1949 de către statul român, care în Caransebeș este reprezentat de către primăria municipiului Caransebeș, iar imediat după Revoluție, într-un mod, să spunem, neclar, CFR-ul s-a intabulat pe clădirea respectivă, deoarece o avea în folosință înainte de 1989. Sperăm ca în urma procesului pe care îl vom demara cu CFR-ul și cu Ministerul Transporturilor, să câștigăm această clădire, să o redobândim în patrimoniul municipiului Caransebeș, în patrimoniul public, pentru a o deschide pentru clubul elevilor, pentru spații de agrement, pentru tot ceea ce ține de amenajarea unui loc plăcut și agreabil, modern și civilizat în centrul municipiului Caransebeș. Fostul club CFR era alcătuit pe vremuri din sale de cinema, popicărie și săl de dans, iar acum, potrivit oficialilor municipalității, ar putea fi folosit ca și club al elevilor, evident, după o reabilitare totală. Peste 600.000 de lei va costa anul viitor reabilitarea halei de lactate din piața agroalimentară din Caransebeș. Investiția va fi suportată din bugetul local și presupune, pe lângă extinderea și modernizarea actualului spațiu și etajarea acestuia. Conducerea administrației locale continuă în acest fel programul de modernizare demarat în zona principalei piețe din Caransebeș. Caransebeșenii vor avea anul viitor o hală de lactate complet modernizată în piața agroalimentară. Municipalitatea va investi sume importante în reabilitarea și extinderea actualei hale, care nu pune la dispoziția comercianților decât un spațiu restrâns și condiții precare. Primarul Marcel Vela spune că administrația locală continuă în acest fel programul de investiții început în piața agroalimentară, principalul obiectiv fiind acela ca activitățile comerciale să se desfășoare în cele mai bune condiții, atât pentru producători cât și pentru cumpărători. Consiliul Local al Municipiului Caransebeș a aprobat un nou proiect în zona pieței agroalimentare din Caransebeș, piață care este tradițională joia la oraș, așa cum o știu toți gugulanii, un proiect care va moderniza hala de lactate și de produse de lactate, pentru că dorim să continuăm investițiile din această zonă, investiții care au început cu amenajarea căii de acces spre piața agroalimentară strada Avram Iancu, cu amenajarea spațiului hotelier pentru producătorii agricoli, pentru reabilitarea clădirilor din zona pieței, reabilitare care s-a finalizat recent pentru mare parte din ele, toate acestea făcute fiind în sprijinul producătorilor care vin la Caransebeș și evident a cumpărătorilor din Caransebeș, din zona limitrofă municipiului Caransebeș. Sperăm ca și piața noastră să fie cu această nouă investiție în hala de lactate, să fie printre piețele moderne din zona Banatului și acest imobil, așa cum este cunoscut el în oraș și printre producătorii de brânzeturi și de produse de lactate, să fie un loc important, un loc elegant, un loc confortabil, care va atrage în aceeași măsură și vânzători și cumpărători, producători din zona Banatului Montan și cumpărători nu numai din Caransebeș, din întreg județul Caraș-Severin. Valoarea totală a investiției, care cuprinde și etajarea halei de lactate, se ridică la peste 630.000 de lei, iar termenul de realizare a lucrărilor este de 12 luni. Potrivit legii administrației publice locale, fiecare cartier periurban trebuie să aibă un reprezentant în Consiliul Local. Acesta a fost ales democratic de locuitorii din Jupa în ziua Sfântului Dumitru, când s-a sărbătorit hramul bisericii. Jupenii și-au ales ca reprezentant un tânăr de 34 de ani, agent poștal în localitate. Ovidiu Ruicu este noul delegat al localității Jupa pentru Consiliul Local Caransebeș. El are 34 de ani, este căsătorit, are 2 copii și este agent poștal în localitate. Mă onorează și încerc să fiu omul de legătură cu primăria și încerc să mă implic în acest program, că sunt foarte multe probleme și trebuie rezolvate și nu avem încotro. Astea sunt probleme, sunt multe, încercăm să rezolvăm, să vedem ce putem face.
să sperăm să ne ajute Dumnezeu să facem ceva. Propunerea pentru ocuparea acestei funcții a venit din partea părintelui Ștefan Sârbu, parohul bisericii din localitate ce poartă hramul Sfântului Dumitru, izvorătorul de mir. Alegerea aprobată de toți participanții la întâlnirea publică a fost validată de o comisie din care au făcut parte Cornel Galescu, viceprimarul municipiului, Petru Albai și Stelian Cornea, consilier municipal, și Ioan Cojocaru, consilier județean. Consilierii reprezintă anumite partide, pe când delegatul nu trebuie să fie reprezentantul vreunui partid. Mai mult decât atât, trebuie să vă spun că el poate colabora, poate fi sprijinit de către un consilier local. Și dumneavoastră aveți și fericită ocazie că domnul Cornea, care este ales nu de dumneavoastră, nu este trimis în consiliul local de către Jupa, el este trimis în consiliul local de către oraș, că sunt voturile de la tot orașul. Întâmplarea face că el are o casă și de aici. El poate colabora cu delegatul dumneavoastră sătesc, poate fi sprijinit în cadrul Consiliului printr-un vot susținut și de el, poate lua cuvântul și sprijini propunerile care le face delegatul dumneavoastră sătesc. Deci acestea sunt niște clarificări care vin din lege. Delegatul localității Jupa a primit votul Consiliului Local Caransebeș. Concursul pe teme ecologice PetFest, inițiat de Organizația pentru Strategii și Programe de Dezvoltare și susținut financiar de municipalitate, a ajuns la final. Acțiunea a avut ca scop educarea ecologică a tinerilor în vederea colectării selective a deșeurilor reciclabile, iar lucrările au fost expuse în parcul Ioan Dragalina. Campania de educație ecologică prin activități cultural-artistice cu titlul PetFest și-a desemnat câștigătorii lucrărilor amplasate în Parcul General Drăgălina din Caransebeș. Locul întâi a fost ocupat de elevii Liceului Tehnologic Decebal cu lucrarea strung, urmați de cei de la Liceul Pedagogic Cedeloga și cei ai Liceului Tehnologic Trandafir Cocârlă. Mențiunea a fost acordată elevilor de la Liceul Teoretic Traian Doda. Toate liceele au primit diplome, trofee și medalii. Am gândit împreună cu membrii Organizației pentru Strategii și Programe de Dezvoltare cu sediul în Caransebeș și cu mulți parteneri, liceele, Transal Urbis, Casa de Cultură, am gândit o campanie de educație ecologică prin acte culturale. Și, practic, aceasta este finalizarea campaniei printr-un concurs în care copiii, elevi de liceu, își arată, eu știu, talentul artistic, creativitatea, construind lucrări mari din peturi. Din, practic, ceva, cum ați spus, ce se aruncă la gunoi. Ideea este să învățăm să colecteze și nu să le arunce la întâmplare în mediu, ci pur și simplu să le refolosească sau să le dea spre reciclare. Primăria Caransebeș nu poate decât să salute o astfel de acțiune, o acțiune care vizează curățenia orașului până la urmă, un mesaj pe care, iată, copiii de la școlile din Caransebeș îl transmit celor care respectă mai puțin aceste reguli de conduită sau chiar de curățenie. Primul lucru care mi-a venit în minte sau primul gând în clipa în care am văzut aceste realizări au fost versurile lui Arghezi, care spunea: din bube, mucegaiuri și noroi, iscata în frumuseți și lucruri noi. Și chiar asta s-a întâmplat aici, la Caransebeș, în Parcul Dragalina. Școlile și-au dat concursul, copiii au fost incluși într-un proiect care este deosebit de important prin mesajul pe care îl transmite celorlalți. Trebuie să recunosc că acești copii care folosesc foarte mult calculatorul și care se uită foarte mult la televizor, în ciuda a ceea ce se crede că nu mai au imaginație, dovedesc prin ceea ce au realizat aici că imaginația lor este poate mai creativă ca oricând, reușind din aceste ambalaje pe care le vedem zilnic pe stradă sau pe malul apelor, vedem ce se poate face cu ele. Acțiunea a avut drept scop educarea ecologică a tinerilor în vederea colectării selective a deșeurilor reciclabile. Campania urmărește crearea de deprinderi de colectare selectivă a materialelor plastice reciclabile, dezvoltarea abilităților artistice prin realizarea unor produse de gen cu mesaj ecologic, stimularea creativității prin utilizarea de materiale neconvenționale în scop artistic, dar și colaborarea dintre instituții, ONG-uri, agenți economici pentru sensibilizarea și responsabilizarea opiniei publice asupra problemelor de mediu.
Doamnelor și domnilor, bun găsit la rubrica Sport! Spiritul olimpic s-a resimțit din plin la Caransebeș săptămâna trecută, când copiii, tinerii și chiar vârstnicii au participat la o competiție de cross pe un traseu de peste un kilometru. La final, municipalitatea i-a premiat pe câștigători cu diplome și bani, iar cei mai norocoși au intrat în posesia premiilor tombolei puse la cale de organizatori. Câteva sute de copii, adolescenți și vârstnici s-au înscris la crossul Spiritul Olimpic, organizat săptămâna trecută la Caransebeș. Startul s-a dat la ora 13:20 din centrul civic de către viceprimarul Cornel Galescu, iar traseul stabilit de organizatori a fost strada Ardealului, Cedeloga Mihai Viteazu, cu sosirea sub arcul Unității Spiritual Creștine. Cel mai mic participant a avut 5 ani, iar cel mai în vârstă a fost o doamnă de 82 de ani, Solomia Sârbu. Caransebeșanca a făcut față cu brio traseului stabilit de organizatori și a fost premiată de primărie pentru că a reușit să îl finalizeze, la fel ca și ceilalți colegi ai săi de competiție, mulți dintre ei cu vârsta sub 20 de ani. Împreună cu Radio Reșița și Direcția Județeană de Tineret și Sport, Primăria Caransebeș organizează acest cross, un cross care deja a devenit o tradiție. Vremea a fost bună, lumea a fost veselă, participanții hotărâți să participe pe un traseu care i-a mobilizat. Am avut bucuria să înmânăm aceste premii care au fost asigurate prin hotărâre de Consiliu Local de la bugetul local pentru locul 1, 2 și 3 la băieți, locul 1, 2 și 3 la fete, plus două premii de consolare pentru cel mai vârstnic și cel mai tânăr participant, chiar dacă nu s-au situat pe podium. Am mai avut și o tombolă care a mobilizat fiecare concurent pentru că au primit la start un număr de ordine introdus într-o urnă și la sfârșitul competiției au fost prin extragere acordate premii la această tombolă. Am mai avut pregătit și bani pentru câteva premii de consolare în cazul în care ar fi fost accidentați, dar spre deosebire de anul trecut, în acest an nu s-a înregistrat nici măcar o zgârietură sau un incident în acest cross, ceea ce înseamnă că în fiecare an în care trece și organizăm acest cross, devenim mai meticuloși și evenimentele neplăcute sunt tot mai rare sau ca în acest an chiar neexistând nici măcar un incident. De ce ar trebui copiii să meargă la sport? De ce ar trebui să facă mișcare? De ce acest spirit olimpic pentru care am să vă spiritul olimpic sau așa cum spunea Puberten, ai pierdut continuu, ai câștigat continuu, de fapt transmite un mesaj pentru toți tinerii că important este să participi într-o asemenea competiție, nu neapărat să și câștigi, pentru că sportul înseamnă sănătate, sportul înseamnă prietenie, se leagă relații, se mobilizează oameni, idei, eforturi și în același timp prin sport se regăsesc foarte mulți oameni pentru sine, pentru meditația lor proprie și pentru sănătatea trupului, dar și a minții. Sportul așadar este un factor care mobilizează și crossul olimpic, spiritul olimpic astăzi aici în Caransebeș a fost la el acasă. Municipalitatea a și premiat pe câștigătorii crossului Spiritul Olimpic cu diplome și bani pentru locul întâi la băieți și fete. Premiul a fost de 400 de lei, pentru locul al doilea administrația a alocat suma de 300 de lei, iar cei care s-au plasat pe locul 3 au primit câte 200 de lei. Cel mai vârstnic și cel mai tânăr participant au luat câte 200 de lei fiecare, indiferent de locul pe care s-au situat. Aici se încheie ediția săptămânală a știrilor Info Caransebeș. Vă mulțumim pentru atenție. La revedere!